Frumoși mei pești, bine ați venit, dragilor, la etalarea bonus pentru luna mai. Îmi cer iertare că ajung atât de târziu cu aceste etalări, însă am anunțat la toate zodiile, așadar o să vă spun și vouă că am pierdut registrările pe care le-am făcut săptămâna trecută cu bonusurile și a trebuit să o iau de la capăt. Așadar, am venit târziu, dar cam asta e, bine că venim, nu? Înainte să trecem la treabă, vreau să fac un alt anunț. Începând cu luna iunie voi renunța la anumite etalări pentru că nu reușesc să... nici nu am cum să organizez altfel, să-mi organizez timpul altfel, pentru că îl muncesc foarte mult în privat. Am și alte materiale pe care le pregătesc. Sunt singură, îmi fac munca, singură fac muncă la calculator, editez toate materialele pe care le fac singură și nu pot să fac în continuare ceea ce îmi doresc pe acest canal. Așadar, voi renunța la anumite etalări, încă nu m-am hotărât la care, nici cum voi face începând cu luna iunie, însă probabil că mai mult ca sigur nu voi renunța la etalările bonus, așa cum sunt ele în momentul de față. Bun, deocamdată nu pot să spun mai multe amănunte. Hai să vedem, începem să vedem primele mesaje pentru voi, mesaje bonus pentru toți cei care au soare, lună, ascendent sau Venus în pești. Pentru cei care, dragii mei, dacă vă dezamăgesc și vreți să părăsiți canalul, vă mulțumesc că ați stat alături de mine. Cei care vreți să rămâneți în continuare, sunteți bineveniți, bineînțeles, și cam asta e, nu pot să fac mai mult de atât, îmi cer iertare. Bun, primul mesaj, a primi. Acceptare, n-am mai văzut de mult mesajul ăsta, foarte tare. Și vină, vinovăție, wow. Introspecție avem la capătul cărților. Mie vine să spun că aceste mesaje vin să-ți arate faptul că trebuie să fii un pic mai, hai să zicem așa, să te asculți un pic mai mult pe interior. Pentru că nu cred că primești ceea ce meriți. Unii dintre voi nu primiți sau nu știți să primiți. Având aici o cupă și două mâini, una jos și una sus, aici vorbim despre reciprocitate, da? Această cupă este îngrijită de ambele mâini. Nu putem să pretindem să avem, de exemplu, relații de calitate sau de iubire sau în iubire, că nu neapărat vorbim doar despre iubire ca partener de viață, ce vorbim despre iubire, nu știu, iubire de prietenie, relații bune cu copiii, cu părinții și așa mai departe, cu frații, da? Tot ce înseamnă relații bune și sănătoase, nu putem să le avem dacă nu există reciprocitate. Întotdeauna trebuie să ne întrebăm pe noi cât de mult dăm sau cât de mult puțin, cât de puțin oferim, da? Ca să primim înapoi. E un moment de mare introspecție care vi se cere, da? Să o faceți în ceea ce are de văzut cu a primi și a oferi. Pentru că aici vorbim despre faptul că poate unii dintre voi primiți doar critici, primiți doar, nu știu, așa ca și cum vă sufocați. Aici avem o persoană care pare că e în apă, ca într-un ocean, da? Este și se lasă târâtă la fundul mării, la fundul oceanului, ca și cum se lasă, ca și cum nu mai. Asta e, sufocați-mă, omorâți-mă. Și aici e despre, ei, stai puțin, că viața este despre a oferi și a primi. Și tu ai dreptul să primești și tu trebuie să oferi. Aici eu nu vorbesc, pentru că de multe ori, uneori, anumite persoane, dacă eu, de exemplu, spun o singură variantă la o anumită zodie, nu neapărat doar la pești, dacă spun doar tu trebuie să vezi dacă primești și că nu, trebuie să observi că nu primești și
există anumite persoane care au relații cu pești care nu oferă, da? Și apoi îmi scriu mie în comentarii că, ba, sunt niște egoiști, niște mincinoși, niște bla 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 bla, nu toată lumea e la fel. Eu încerc întotdeauna să dau ambele variante, însă poate câteodată îmi scapă detaliu, nu spun și cam asta e. Însă aici vorbim de ambele variante de pești. Ori tu ești cel care trebuie să-ți faci o introspecție și să știi că trebuie să oferi dacă vrei să primești, ori invers. Ori fă-ți introspecție pentru că oferi prea mult și nu primești nimic decât oale sparte și sufocări în viața ta. Da? În cazul în care vorbim despre varianta că fie cum o fi, acum, acest moment al vieții tale, tu trebuie, indiferent care e varianta, tu trebuie să te asculți pe interior și să fii sincer cu tine, fără să te simți vinovat de ce ai făcut până acum, asta e, sau de cum te-ai lăsat sufocat până acum, da? Nu mai contează. Important e ce faci de acum înainte. Pentru că în momentul în care facem o introspecție sufletească în noi și zicem, băi, ok, merită mă sau nu merită să mai ofer eu atâta și să nu primez nimic, sau merită să mă deschid să ofer mult mai mult fără să, nu știu, să-mi fie frică cumva că poate după câtva timp o să mă simt vinovat că am oferit prea mult și dacă se întâmplă ceva o să pierd persoana, ce fac? O să mă sufoc, nu o să suport, pentru că aici nu suportăm, da? Nu o să suport ideea și nu o să mă iert aici, da? Mă voi simți foarte vinovat și nu o să mă iert pentru că am oferit mult prea mult. Aici există ambele variante, da? Ideea este fă-ți o introspecție, vorbește cu inima ta și vezi în ce stadiu ești. Ești într-un stadiu de reciprocitate, există reciprocitate în viața ta, ești într-un stadiu în care accepti că trebuie să oferi și accepti că trebuie să știi să primești. Aici este cheia, pentru că e foarte ușor să ne dăm la fund, da? E foarte ușor să ne simțim vinovat, e foarte ușor să îi acuzăm pe ceilalți, de exemplu, eu am făcut și tu n-ai făcut, eu am oferit și tu n-ai oferit. E foarte ușor să facem lucrurile astea. Ideea este în realitatea care este. Există această reciprocitate în viața ta? Pentru că nu te ajută cu nimic aceste energii sau stări sau, mă rog, da? Nu te ajută. E ca și cum, pentru unii dintre voi, atenție, e ca și cum e momentul tău să primești. Nu te simți vinovat că nu e vorba de a cerși. Nu te simți vinovat că e și momentul, e momentul din viață în care și tu trebuie să începi să înveți să primești. Acceptă, pentru că avem mesajul de acceptă. Acceptă că și tu ai o inimă și tu ai nevoie să primești. Și invers. Acceptă fără să te simți vinovat că nu te-ai implicat de ajuns într-o anumită arie a vieții tale, într-atât încât să existe o recompensă într-un fel sau altul. Degeaba te simți vinovat, nu-ți servește la absolut nimic. E vorba doar de a preveni interiorul tău, de a te pune de acord cu ceea ce simți și cam atât. Sau cu ceea ce îți spune inima ta. Avem pajul de bâte. Mesajul este următorul. Doar pentru că te pasionează ceva nu înseamnă că va fi ușor. Acum eu nu știu ce te pasionează pe tine, nu știu la ce se referă. Pajul de bâte este foarte... Da, merge în viață așa cumva
prin inspirație, prin instinct, prin impuls. Pajii sunt foarte curioși în general sau este o energie de curiozitate. Sunt pasionali. Poate că aici putem să vorbim pentru unii dintre voi de persoane adolescente, chiar dacă au 40-50 de ani, da? Încă vă comportați unii dintre voi ca fiind adolescenți. Nu știu, pajul de cupe, altul, nabelea acum. Și poetul aici. Lasă-te continuu surprins de acest lucru numit viață. Da, tu ești, nu știu dacă aici vorbim despre, atenție, paji, doi paji, cei mai superficiali dintre toți și cei mai curioși din punct de vedere al vieții și al emoțiilor. Sunt căutători de pasiune și de povești de dragoste. Se iluzionează foarte repede acești doi paji, sunt foarte influențabili, cad în plasa altor persoane care au vorbele cu ei. Sunt persoane și la rândul lor pot fi energii care să joace rolul unor cuceritori în alte persoane, da? Adică tu să fii cel care joacă rolul pajului de bâte și de cupe, în care să îți placă să ai, să bifezi, da? Fiecare persoană pe care poți să o cucerești. Poate fi și asta. Există un soi de idealism în acești doi paji, de superficialitate, cum am spus, deci nu face, se lasă ghidați doar după simțurile proprii. Ce-i duce inima să facă, aia fac. Poate de foarte multe ori nu se simt vinovați. Aici este cazul unei persoane, în principiu, din această zodie, care într-adevăr este superficială, vrea să trăiască doar momentul, vrea să trăiască doar clipe pasionale și frumoase și idealizante sau idealizate. Nu se simte vinovat cu modul în care își trăiește viața, dar e ca și cum, ok, dacă tu ești așa și așa vrei să-ți trăiești viața, acceptă, nu lăsa pe nimeni să te acuze de nimic. Adică e ca și cum, ia lăsați-mă în pace. Eu primesc în această viață după cum crede inima mea. Dacă eu vreau să trăiesc așa, așa voi primi. N-am de ce să stau să primesc de la voi așa, aruncatul cu pietrele, da? E ca și cum poziția trebuie să fie una fermă, chiar dacă este energia care nu e pe placul altora, da? Cumva vine să spun că e chestia asta. Steaua, foarte interesant. Crede că vindecarea se va produce. Acum, vezi tu, având doi paji aici, și mai avem un paj aici, nu știu de ce am simțit nevoia acum să mă uit la capătul cărților. Pajul de monede, ăsta e mai conștient, e mai cu capul pe umeri și cu picioarele pe pământ. Mesajul este că în viața îți dă lămâi, fă o limonadă fermecată. Acum, dacă vorbim despre o persoană în concret, mă rog, sau mai multe persoane în concret, care se ghidează în viață, după cum am spus, după ce îi pasionează, după steaua este steaua călăuzitoare, da? Doamne, așa, nu știu, uite așa vreau eu să-mi trăiesc viața, punct, nu mai avem ce să discutăm, da? Văd eu ce limonadă fermecată îmi fac din viața asta, atâta timp cât este alegerea mea ca eu să-mi trăiesc viața așa, în felul ăsta, fără să mă las acuzat de nimeni, nu mă interesează, accept părerea altora despre mine, însă nu mă interesează părerea lor. Cam asta e atitudinea, pe o parte. Pe de altă parte, pentru alții dintre voi este despre, ok, poate că nu te-ai maturizat emoțional, poate că, pentru că de-aia Steaua vine cu mesajul, crede că vindecarea se va produce. Poate încă ai sentimente de vinovăție și pentru lucruri pe care le-ai făcut în tinerețe, poate acum ai 40-50 de ani, dar încă nu ai reușit să scapi de acest gen de energii de inocență, de energii de
visare, de idealizare. Ai momente când ești mai cu picioarele pe pământ, însă nu ai ajuns, domne, la... Dacă ai 40 de ani, să se vadă că ai 40 de ani. Nu. Pentru că încă există aceste energii foarte, foarte tinere în tine. Da? De copilăros sau infantil, poate, de ce nu? Și aici e vorba, ok, putem să spunem că accept ideea că încă nu m-am maturizat și acum ce fac? Încep să fac introspecția interioară și încep să mă uit aici și eu așa să văd, băi, ok, dacă eu descoper în mine că am aceste energii, nu-mi servește la nimic să stau să mă simt vinovat. Nu-mi servește la nimic să mă dau la fund. Trebuie să accept că le am și că trebuie să lucrez cu mine. Trebuie să accept ideea că trebuie să învăț ce steaua înseamnă autenticitate, steaua înseamnă credință, steaua înseamnă speranță. Am speranța că o să reușesc într-o zi să ajung să mă maturizez și eu, dar nu ne putem maturiza făcând așa din degete. Trebuie să făcută o muncă interioară, da? Și aici este despre echilibru emoțional, echilibru interior, vindecare, maturizare. Dacă nu poți să o faci, caută ajutorul persoanelor care te pot ajuta într-un fel sau altul, fie prin terapie, fie prieteni care să te ajute încet, încet în acest proces în care tu să știi să îți oferi în primul și în primul rând ție mai mult ca să poți să ajungi la acea maturizare și să începi să oferi și să știi să primești sau să ceri, de ce nu, la rândul tău din exterior. Nu-ți servește la nimic să te dai la fund și să te simți vinovat spunând, da, asta e, așa a fost viața mea, nu am putut să lucrez cu mine sau nu am considerat că trebuie să lucrez cu mine sau nu știu, nu contează, da? Important e aici să conștientizăm. Pajul de monede, după cum am spus, are picioarele mai pe pământ decât ceilalți. Este ai momente de strălucire în care tu îți dai seama, bă, nu prea e ok treaba. Da, trebuie doar să începi, să pui cumva, să depui eforturi și să pornești munca cu tine însuți. Nu poți să zic altceva. Deschideți mintea sau deschidere mentală. Ai nevoie de deschidere mentală. Sau mentalitate deschisă. Na, poate fi și asta. Acum, copii. Și la voi, copii. Lasă-ți fostul să plece din capul tău. La capătul cărților, eliberare. Sau eliberează-te din țarcul ăsta, da? Cu unicorni aici. Acum, dragii mei, din punct de vedere amoros, să zicem așa, pentru cei care aveți o relație, unii dintre voi trebuie să vă eliberați cu adevărat de anumite... Mie le spun păreri greșite despre relația voastră sau despre partenerul de viață. Ceva s-a întâmplat în relația voastră, ori din cauza ta, ori din cauza celuilalt, nu contează cine e vinovat, avem aici sentimentul de vinovăție, da? Nu contează cine este cel care a făcut-o, dar aici e vorba despre, ok, avem copii sau nu mai suntem copii, poate să fie și asta? Hai să nu ne comportăm ca niște copii, hai să ne deschidem din punct de vedere mental, hai să stăm de vorbă și să vedem ce facem, să ne lecuim odată, să scăpăm, să ne eliberăm de toate, nu știu, de tot ce s-a întâmplat între noi. Aici nu vorbim despre a vă despărți, atenție, nu. Aici e vorba despre a vindeca această relație, despre a nu vă mai sufoca și acuza reciproc, poate fi, despre a începe să vă oferiți din nou în ciuda faptului că au existat probleme între voi. E acceptare, eliberare de anumite lucruri care s-au întâmplat.
Dar pentru asta avem nevoie să ne deschidem din punct de vedere mental și să înțelegem, fiecare să-și înțeleagă partea lui de contribuție în această relație. Să înțeleagă și să înceapă să facă lucrurile altfel. Mesajul ăsta cu pajul de cupe zice așa: lasă-te continuu surprins de acest lucru numit viață. Este un mesaj pozitiv, însă nici nu putem să trăim toată viața cu gândul că, nu știu, așa, vrem să trăim doar într-un mod ca în filme. Pentru că ăsta e așa de visător. Bine, și ăsta și ălaltul de bâte. Este așa de visător că tot timpul visează mult mai departe. Tot timpul ajung într-un punct, da? Și apoi, după ce am atins un scop în această, într-un anumit moment al vieții mele, încep să visez la altceva. Mă duc tot timpul mult mai departe. Aici e infinită idealizarea acestei persoane. Lasă-te surprins de viață, că viața e frumoasă, însă nu te lăsa într-un fel sau altul înțepenit că viața trebuie să fie doar frumoasă. Viața e cu de toate. Da? Nu e doar despre pasiune, nu e doar despre frumos, nu e doar despre visare, nu e doar despre, nu știu, da? Viața e cu de toate. Când a fost ultima oară când între voi doi, de exemplu, s-au întâmplat lucruri așa frumoase? Ce-ți dorești tu în relație și nu primești? Sunt alte întrebări pe care ar trebui să le pui sub lupa inimii. Vrei să rămâi în continuare în relație și să te simți cumva sufocat pentru că nu primești ceea ce îți dorești în relație? Au existat probleme de triunghiuri amoroase în care tu încă ești cu gândul la persoana respectivă, tu sau celălalt, unul dintre voi doi? Stați împreună doar pentru copii? Ce lucruri trebuie clarificate, acceptate că nu mai sunt de folos acestei relații? Pentru cei singuri. Mesajul cu eliberează-te spune așa: este momentul să preiei controlul asupra vieții tale. Dacă tu aici, pentru că la cei singuri este mult mai accentuată această energie a pajului de bâte și a pajului de cupe. E ca și cum dacă până acum ai mers prin viață bifând aventuri peste aventuri sau, mă rog, aventuri nu neapărat, cuceriri, ca să le numim așa, da? Ai bifat cuceriri, femeie, bărbat, mi-e indiferent. Acum, e ca și cum se spune, dacă tu vrei o relație solidă, frumoasă, în reciprocitate și așa mai departe, vrei copii, e momentul să schimbi chipul aici, deschideți mintea, mentalitatea să fie diferită. Preia controlul asupra vieții tale în funcție de ce îți dorești tu, pentru că aici avem imaginea faptului că unii dintre voi probabil că da, vă doriți, însă e ca și cum te poți dezbăra de acest, pentru că steaua vine cu mesajul: vindecarea se poate produce, trebuie doar să crezi. Că ok, ai fost un aventurier, o aventurieră toată viața, ai avut multe cuceriri la activ și așa mai departe. Însă dacă tu în momentul ăsta îți dorești altceva, tu ești cel care trebuie să schimbe macazul. Ca și cum se spune, renunță la tot ceea ce ai fost până acum, acel aventurier, acel copil adolescent, etern adolescent, da? Acel visător care idealiza o iubire ca în filme,
căutând partener peste partener și negăsindu-l nicăieri, în nimeni. A venit momentul să-ți purifici energia, să preiei controlul asupra vieții tale și să te gândești dacă nu cumva sufletul ăla pereche pe care tu îl cauți sau l-ai căutat de-a lungul vieții, din aventură în aventură sau din cucerire în cucerire, nu cumva este diferit de ceea ce mintea ta îți spune, de acea idealizare. Atenție la acest aspect. Introspecție interioară. Foarte tare cum vin mesajele, wow! Da, sper că n-am deranjat pe nimeni care să arunce cu pietre. Nu, dacă nu vă regăsiți, dragii mei, n-are nicio legătură cu voi, da? Întotdeauna încerc să spun, câteodată uit, da, na, mă mai ia și pe mine valul, mă mănâncă și nas pe dinăuntru. Hai să vedem cu cine mă cert azi. Eu nu mă mai cer de mult, eu trec peste. Sunt miserupistă, cum se zice, nu mă mai interesează provocările de certuri. Bun. Avem pe unul, sarcină și bogăție. Interesant. Avem logodnica, mireasa aici. Compromis și căsătorie sau soție. Aici avem. Soție, sarcină, interesant, copii. Și avem, wow, avem vrăjitoarea, magie și blesteme. Avem bătrânul la capătul cărților. Un bărbat în vârstă de la care ai o moștenire. Ai moștenit ceva. Ok, sunt mai multe variante aici. Ar putea să fie pentru unii dintre voi faptul că dacă sunteți singuri, unii dintre voi să aveți impresia că nu sunteți, hai să zicem așa, că vi sau să mai sunt persoane care cred. Mi-au legat cu luniile. Eu nu am avut parte să mă căsătoresc, n-am avut parte să rămân însărcinată, n-am avut parte să găsesc pe nimeni cu care să formez o relație sănătoasă de cuplu. Sunt blestemat sau așa, la fel ca bunicul, de exemplu. Da. Dar e doar o credință, mie vine să spun. Nu cred că este real ceea ce se vede aici. Pentru că această persoană are părerea ei. Ea singură, din ea, de aici, pleacă aceste ghiare, ca și cum povestea este a ta. Îți plac misterele, știu că îți plac misterele, îți place această lume, nu neapărat obscură, ci neînțeleasă. Îți plac toate aceste povești fantastice, științifico-fantastice, însă nu cred că are legătură cu asta. Dacă tu vrei să faci o probă, uite, încearcă, vezi dacă nu cumva rămâi însărcinată sau vei lăsa însărcinată o femeie în cazul în care ești bărbat. Poate ai copii deja, poate nici nu știi. Poate ai copii prin lume, nici nu știi. Da? Dacă ești femeie știi, dacă ești bărbat poate nu știi. În loc să inventăm povești de groază sau terorifice sau, știu și eu, de-astea cu foarte multă esență magică, blesteme și vrăji și așa, cununii legate și alte prostii, ce-ar fi să ne deschidem mental, că avem aici mesajul deschideți mintea, da? Să ne trezim odată și să vedem ce povești, Doamne iartă-mă, aici cu pagii ăștia 3, ne tot povestim nouă. De ce să stau cu gândul că eu nu am o relație și n-am avut parte de o relație de o persoană sănătoasă și de copii și de căsnicie sau așa mai departe, pentru că mi-a făcut mie bunicul, bunica sau lui bunicul i-a făcut și a căzut pe mine, că mai sunt și minuni de genul ăsta în alte minți sclipitoare, da? De ce să mă leg de chestia asta și să nu mă uit eu în interiorul meu și să-mi dau seama, că eu am fost ăla superficial, eu am fost ăla care
inocent, am pus botul la toate vrăjelile, am avut parte doar de nemernici care m-au păcălit și m-au mințit și eu m-am dus lăsată de val, da. Am acceptat să fiu cumva așa doar, nu știu, am intrat în relații cu persoane de-astea care superficiale și ele, de ce nu, da. De ce să nu accept ideea că viața asta nu e despre faptul că am avut cununiile legate sau le am sau sunt blestemat, ci e pentru că eu nu mă compromit. Am compromis. Eu nu mă compromit cu mine în primul rând. Plecând de aici, da? Nu mă compromit cu mine să ofer în echilibru, domne, că eu dacă îmi dau toată inima pe tavă unui nemernic care mi-o calcă în picioare inima asta, după aia în mine ce naște? Ce se naște? Sentimentul de vinovăție. Nu mai îmi trebuie, mă dau la fund, nu mai vreau, cad în butoiul cu melancolie, da? Cad în extrema asta altă cu vai, sunt blestemată, că nu mă nemernici, da? Dar eu nu mi-asum că eu am fost aia care mi-a pus sufletul pe tavă și am pus botul la vrăjelile tuturor, poate toată viața mea. Da? Despre ce e vorba aici? Eliberează-te și trezește-te, deschide-ți mintea. Nu te mai lăsa, da? Nu doar pentru că te pasionează înseamnă că va fi frumos sau ușor. Nu, nu, nu. Aici, dacă tot acolo ajung, tot o să-mi iau înjurături. Aici nu mai continui, da? S-a înțeles ce vreau să zic. Dacă ajung la concluzia că stai că nu sunt blestemată și am cununile legate, ci pur și simplu am fost eu cea care nu m-am maturizat, care am pus botul la vrăjală, nu m-am compromis cu mine în primul rând, poate am și copii de la vreunul din nemernici ăștia care m-au păcălit de-a lungul vieții, ce fac? Fă o limonadă cu ceea ce ți-a dat viața, trezește-te odată și ia-o de la zero cumva. Da? Ai toate șansele să te vindeci. Important e să facă clicul în cap. Da, mai departe, alte mesaje pentru voi, foarte, foarte, foarte tare. Știu că e foarte dur ceea ce spun câteodată, dar na. Nu le scot din burta mea, eu asta simt să transmit, asta transmit. Lumea te așteaptă, mâine este o nouă zi, ți se spune, poți să începi de mâine, să te deschizi, să conștientizezi, să începi să faci introspecția interioară. Întotdeauna este posibil să rescrii istoria, acea povestea vieții tale, acea istorie pe care ți-o spui, poate asta plină de vrăjitorie și magie și blesteme și așa mai departe. Doar tu poți să schimbi situația asta. Tu ești propriu, noi suntem proprii noștri, cum se zice, scriitori ai vieții noastre sau scenarist, dacă vreți. Potențialul tău este infinit. Deci este imposibil să nu ajungi să îți rezolvi problemele, să te maturizezi și să ai parte și tu de o căsnicie. Avem mesajul de sarcină, avem mesajul de soție și compromis. Deci aici vorbim despre faptul că tu vei putea ajunge să ai aceste lucruri, să ai reciprocitate, iubire, frumos tot în viața ta. Însă, dacă nu faci, dacă nu ești din acea minte visătoare sau nu știu dacă neapărat visătoare, e vorba despre credința ta infinită că ai cununiile legate sau ești blestemat și pe partea amoroasă nu găsești, Domne, pe nimeni niciodată. Ți-ai câștigat toate, nu vine în minte acum traducerea la un cuvânt aici. Cumva ți-ai câștigat poziția. E ca și cum aici mie vine să spun
Prin orice experiență prin care trecem în această viață, la un moment dat trebuie să ne oprim și să vedem ce avem de câștigat din acea experiență. Tu aici, poate unii dintre voi, v-ați câștigat o anume poziție. Poate fi poziția de victimă aici cu această victimizare, culpabilizare sau, mă rog, vinovăție. Poate fi poziția de... Da, de vai săracul ce inocent e, pune botul la vrăjală. Vai sărac a rămas cu un copil de pe urma la un nemernic care a mințit-o. E un titlu pe care tu ți l-ai câștigat aici. Tu știi dacă e bun pentru tine sau nu. Tu știi. Ar trebui să știi. Fă introspecția și vezi de ce-ți dorești tu. Potențialul tău e infinit să poți să rezolvi toată această situație. Ține doar de tine să te trezești dimineața din pace și să zici gata, am apuc de treabă. Să-mi rescriu povestea vieții mele. Nu mai stau aici în obscurul ăsta, în teroarea asta mentală, frica că, vezi, Doamne, mi-a făcut nu știu cine vrăji și mă apuc de treabă, Doamne. Nu mai am altceva pentru voi. Da, ne vedem data viitoare. Ciao!